nesățioasă de răspunsuri. Am făcut un pas de încercare pe o scară de lemn șubredă care s-a materializat în fața mea. Pe măsură ce coboram mai adânc în abis, șoaptele s-au transformat treptat în mârâituri guturale și mârâituri sălbatice răsunând în jurul meu. Aerul stătea și devenea groi, plin de o miros dulce și bolnavicioasă, care mirosea a putreziciune și răuvoință. Inima mi-a năvălit când mi-am dat seama de nebunia curiozității mele, dar era prea târziu să mă întorc acum. În partea de jos a scării m-am trezit stând într-o lume subterană slab luminată, plină de ființe grotești și întortocheate. Membrele lor noduroase și corpurile alungite se legănau nefiresc în timp ce pândeau în colțurile întunecate. Aceste creaturi pe care le-am descoperit curând nu sunt din această lume. Erau niște fiare intrusii dintr-o dimensiune întunecată mult dincolo de înțelegerea umană. Ei s-au ridicat din adâncuri și au făcut drumul spre suprafața pământului în căutarea hranei carne umană.